Am revenit din nou live. Sper că mă auziți și mă vedeți bine. Din păcate, nu am reușit să fac alte setări. O să închid și laptopul pentru că nu mai avem nevoie de el. Am făcut astăzi teste. Din păcate, nu au revenit. Am făcut astăzi teste. Totul a funcționat. În seara asta, nu știu din ce cauză, nu a mai funcționat. Salutare tuturor încă o dată. Ne aflăm pe lacul Brez din Cehia. Partida a început ieri, în jur de ora 10 aproximativ am ajuns pe baltă. Bun, o confirmare din partea voastră, dacă mă auziți și dacă mă vedeți bine, mi-ar fi de mare ajutor. Da, din păcate, mici probleme cu conexiunea la internet au fost problemele cel mai mari. Am făcut astăzi teste, live-ul a funcționat perfect, bine, teste live pe privat. Ce s-a întâmplat acum, din ce cauză nu mai merge, chiar nu știu, nu-mi dau seama. Juvățul este la apă, peștii sunt la apă. Corneliu, salutare, salut pe toți cei prezenți. Da. Bun. După cum puteți vedea, alături de mine se află Florin, care este cel mai vechi membru al canalului, de aproximativ un an de zile. El este abonat membru la canal. Inițial a fost membru pe TikTok. Cum am mutat pe YouTube, s-a mutat și el alături de mine. El s-a ocupat de rezervarea de aici, de la Brezi. Pe această cale ți să mulțumesc foarte mult pentru că este și eu îți mulțumesc de vizită, în mare parte. Cu mare drag, oricând. Da, uite, confirmarea vine, se aude, se vede, salutare, salutare, salutare tuturor. Bun, ca și o mică temă pentru seara asta, ce mi-am propus să discutăm este cum să abordezi o partidă de primăvară în căutarea crapilor mari, strategii, monturi și așa mai departe. Da, până în momentul de față, pescuitul este unul destul de dificil și asta din cauza timpului, să zic, cel mai mult. Pe timp de zi peștele nu comunică. Azi noapte am avut câteva intrări. De fapt, eu nu am avut intrări. Intrările au fost doar la Marius, la colegul meu de echipă, de stand. Și asta din pricina modului cum am abordat, cum am pescuit azi noapte. Pentru că pescuitul l-am făcut oarecum diferit, dar ajungem imediat și acolo. Cristi Manu, salutare! Mulțumesc mult, Cristi! Da, pentru început, ieri suntem prima dată pe acest lac, nu am mai pescuit pe el, mi-am dorit de mult timp să ajung pe el. În sfârșit, cu ajutorul lui Florin s-a întâmplat asta. Ajuns pe baltă, mi-am instalat tabăra, după care a urmat sondarea standului. Ce am găsit a fost o apă de 3 metri, undeva la 100-110 metri. Apă care vine până aproximativ spre 70 de metri, după care încet, încet începe să fie tot mai mică. Practic nu avem adică alte structuri nu am găsit. Singura modalitate, am făcut un pad de nadă pe care l-am creat ușor, am nădit din cobră, am nădit doar solubile. De pescuit, lansetele
Am încercat pe zone diferite, am încercat să căutăm, nu am avut niciun răspuns iar pe timp de zi. Năditul l-am întreținut din cobră, aproximativ la o oră, am dat câte o mână, două de boilesuri. Da, ce pot să zic? Aseară am pescuitul am început pe o lansetă eu cu plumb pierdut, iar la cârlig o bilă critică de 16 mm învelită în pastă, iar pe cealaltă lansetă am încercat cu o pungă solubilă, tot cu o critică de 16 mm. Micile prezentări au fost de plătică, dar astea nici nu punctează. De altfel, plăticile sunt destul de mari. Florin, el este un pescar de feeder. A reușit astăzi să prindă 2 kg, între 2 kg, 2 kg jumate chiar. o plătică. Da. Ne-a plătit destul de mari. Chiar foarte mari, pot să zici. Da. Și este o încrucișare între caras și crab, se numește F1, din ce am văzut. Populația de carase este prea mică, se împerechează cu crapul. Da. Da. Tudor Mihai, bună ziua, mă interesează să știu dacă pescuit la apă curgătoare. E bine, Mihai, nu suntem la apă curgătoare, în momentul de față suntem pe lac. Urmează. Dar o să urmeze anul acesta și o ieșire pe apă curgătoare, special pentru toți cei care sunteți interesați de pescuit pe apă curgătoare. Da, azi noapte eu am continuat pescuitul cu nădiți doar pe plumb pierdut. Nu am folosit, am renunțat la pungă pe noapte. Și asta și din alt motiv am fost și destul de obosit. Și am sperat că dacă o să intre ceva, o să fie un pește mai mare. Marius a continuat pe pungi și astfel a reușit să aducă la saltea 3 crapi, plus încă unul care l-a scăpat în fața minciocului. Deci ceva mișcare a fost azi noapte. Astăzi, pe timp de zi, eu am revenit cu o lansetă pe pungă. Singura prezentare a fost o plătică, de altfel și pe plumb pierdut. Tot o plătică a fost singura prezentare astăzi pe timp de zi. Doar că astăzi temperatura a fost cu totul diferită, mult mai cald. Și vântul a suflat destul de puțin astăzi, mult mai puțin ca ieri. În sens invers cum a suflat ieri. Da, și astăzi a fost în sens invers. Ieri a fost și destul de rău, a suflat, noi suntem despre apă adâncă, în partea digului, a suflat de la dig spre coadă, astăzi a suflat puțin invers. Să sperăm că ne-a adus și puțin pești, deși nici nu a suflat prea tare vântul. Asta rămâne de văzut. Acum, ce pot să vă zic? Salutare, se prinde, la noi e foarte frig. Se prinde, dar nu se prinde foarte bine. Cea mai mare problemă sau singura problemă care cred eu că se întâmplă în astfel de situații, mai ales în perioada asta de primăvară, este căldură, este soare, razele soarelui încălzesc apa, iar peștele simte acest lucru și se ridică spre suprafață. Ăsta este singurul motiv pentru care nu apar trăsăturile. El se ridică între ape. Da. Acum, după masă, am schimbat puțin modul de a nădi. Am încercat să creez o atracție mult mai mare, iar asta am făcut-o activând câteva boilesuri tari pe care le-am aditivat cu lichid hidrolizat, iar peste am adăugat puțin mix de boiles și astfel am creat, cum să pot să vă zic, un fel de
pastă destul de, nu ca pasta de boiles, o pastă destul de moale, să zic așa, care, cred eu, care e impregnată cu boilesuri tari, activate, destul de moi, atractive, care, cred eu, să facă oarecum peștii să coboare, asta mă gândesc mai la noapte, să coboare jos la mâncare pe patul de nadă și să reușim să le capturăm. Acum, da, rămâne de văzut ce o să se întâmple, cum o să fie noaptea. Da, și Florin a avut astăzi, la feeder, în schimb, el a avut activitate, am văzut că tot a prins Plătică mare. plătici constant. Crap, ai prins crap? Nu. Crap, din păcate, nu a reușit să prindă. Ceva care, dar plătică peste 2 kg. Este pentru prima dată când prind plătică peste 2 kg. Da. Da. Acum, na, ce pot să zic? Nu cunoaștem nici lacul, este prima partidă pe lac. Nu știm nici ce populație piscicolă predomină în lac, să zic așa. Peștii pe care i-a prins Marius a fost 6-11 kg pe acolo. Cel scăpat, noi l-am văzut ceva mai mare, mai trecut de 11 kg. Acum nu putem să spunem exact, pentru că nu l-am scos afară. Din ce am mai vorbit cu pescari astăzi, în stânga, în dreapta, ar fi ceva talie de pești mai mari. Undeva media ar fi la un 9-10 kg, pe acolo s-ar învârti. Au și 20 plus și 30 plus în jur de 5 bucăți au, ce am auzit de la administrator. Da. Acum 20 plus în jur de 15 ce are în lac. Dar seară băieții au prins amur 14 kg. Da, au prins un amur de 14 kg. Mi se pare foarte aiurea pe vremea asta amur. Mi s-a părut aiurea. Da, poți să prinzi acum, nu poți să zici că nu poți să prinzi. Dacă el e din cauza la vreme. De vremea, sigur, vremea. El este foarte dat peste cap. Sigur că da. Nu mai mănâncă cum trebuie, nu mai... Nu. Da, se poate pescui, Florin, și la zigrig, ca să prinzi pești peste ape. Nu sunt adept, să spun sincer, la pescuitul la zigrig. Îmi place pescuitul crab clasic, boiles și atât. Acum, speranțele eu le am la noapte, pentru că și azi noapte a fost ceva activitate, însă eu am fost și obosit. Marius, el a făcut, el e obosit acum, ne spune din spate. Acum o să se alăture și el lângă noi imediat. Tocmai ce am terminat grătarul, am terminat și noi de mâncat înainte să intrăm live. O să apară și un mic videoclip cu tema asta, adică cu partida asta. Da, ce pot să zic? Peștele este apatic, nu știm ce este, cât este. Plătica este oarecum deranjantă, nu prea poți să pescuiești așa mult cu finețe, să zic, adică momeli mai mici. Cel puțin eu la feeder am încercat toate tacticile să scap de plătică, n-am reușit să scap de ea. Da. Ce putem să zicem? Azi noapte am avut, lansetele au fost cu o critică de 20 învelită în pastă. E o lansetă, iar pe lansetă am folosit o bilă hidratată, activată de 20 de mm, însă nici o mișcare, nimic. Dar zona unde pescuim este adâncă, Florin. Are undeva la 3 metri apa. Pe o asemenea vreme, ideal ar fi undeva pe o apă mică, doar că de când am făcut rezervarea pe stand, ne-am gândit că vremea o să fie rece, am preferat apă mare. Exact, asta a fost și motivul, am preferat apa adâncă, am zis că
Dacă o să fie vreme frumoasă, o să avem ceva șanse pe noapte să prindem ceva pești. Iar dacă o să fie vreme mohorâtă, ploioasă, cum de altfel în primăvara Ne îi, așteptam noi. da, cel mai mult îi, mai ales pe zona, pe Germania, pe la noi sau și pe aici, prin Cehia, vremea e destul de mohorâtă, mai ales primăvara. Noi așa am așteptat. Am zis că clar e preferabil apa adâncă. E Da. bine, dacă era pe apă caldă, pe apă mică, probabil era un beneficiu. E bine, tocmai se alătură live-ului și Marius, care este colegul meu de suferință, să zic, și la bine și la greu. Salutare! Salut, Marius, și bine ai venit alături Salutare. de noi. Salut! Hai că dau și un bonus dacă tot am ajuns aici. Da, mulțumesc mult. Nu să ai În nevoie. încărcător. Exact. Da. El e pescarul care a prins cel mai mult până acum, în El partida e asta. pescarul, singurul pescar care a prins cel mai mult, exact. Stimă. De data asta, dacă nu uităm cine e profesor. Da. Se știe, nu? Acum, da, se știe. Da, ce putem să zicem? Dacă schimbam și eu pe pungi azi noapte, probabil aveam și eu un pește, doi prinși. Doar că, sincer, oboseala și-a spus cuvântul și am preferat să mă odihnesc. Cât am putut să te lăs eu. Exact. Acum la noapte o să fie pe două tăișuri, adică pe două tăișuri. Oarecum m-aș duce și pe pungă, oarecum m-aș duce și pe plumb. Păi nu, vreau să vă întreb ce tactică mergeți la Da, noapte. cred că una și una, o colansetă o să plec pe pungă, să văd că dacă răspunde peștele și dacă răspunde, probabil o să schimb, o să trec pe plumb. Doar că, da, poate să fie riscant și pe plumb. Peștele încă nu caută, apa este încă destul de rece, nu caută mâncare, nu caută să se hrănească, Bila singură. nu caută bila singură încă, exact. Asta am observat și eu astăzi. N-a vrut papelete decât nadă foarte fină. Da, da, da. Am mers pe foarte. Pelete de deloc n-a E vrut. mofturos încă, sigur, e mofturos. Abia ieșit din iarnă, apa rece, cum am spus. Acum, Acum... Anul ăsta cred că sunt cele mai ridicate temperaturi. Da. da, cred că sunt cele mai ridicate nu mai temperaturi de sunt, până da. acum. Da, da. Acum, na, rămâne de văzut. Ca și monturi, adică, nu, monturi riguri, nu am folosit nimic ceva special. Plumb pierdut și riguri rigid din Amnesia, iar firul de păr din textil moale. Iar la pungă, clasicul rig, nod fără nod, rigul de 10 cm pe pungă. Deci nu am folosit ceva ieșit din comun. Dar cel mai important, zic eu, este prima ieșire în natură, în mijlocul naturii. Prima partidă serioasă. părerea mea? Cel mai reușit. Am reușit într-un final, după ani de zile, să facem o rezervare. Nu, da. Da, Ajungem pe la asta Cumbre. da. Ăsta e punctul forte. Asta e punctul cel mai mare, da. Și cu ocazia asta am mai reușit să facem încă o rezervare tot anul ăsta. În tot anul ăsta, da. Am reușit să mai facem încă o rezervare undeva în octombrie. Octombrie, nu. Atunci cred eu că nu o să mai fie probleme cu diferențele astea de temperatură, apă rece, apă caldă. Peștele o să se hrănească cu totul diferit. Pentru că trecerea de la iarnă spre primăvară, vară este cu totul diferită față de trecerea de la vară spre iarnă. Adică perioada asta de apă rece. Peștele se hrănește cu totul și cu totul diferit. Bun, voi dacă mai aveți întrebări, să vă putem răspunde. Dacă ați observat, astăzi am postat și un nou videoclip pe canal. Un mod foarte simplu prin care poți să-ți faci atât bile solubile, cât și băle sultari, folosind pudra de ou EPUS 60.
un videoclip pe care, dacă nu l-ați văzut și sunteți interesat de crearea boilersurilor, vi-l recomand. Este o modalitate foarte ușoară prin care poți să-ți creezi atât bile solubile cât și boilersuri tari. Mai mult, îți creează avantaj această pudră de ou. Poți adăuga o cantitate mult mai mare de lichide nutritive. Da, uite, o lebădă Chiar în spatele nostru. plimbă aici în spatele nostru. În al doilea rând, nu mai întâmpini probleme când rulezi boilersurile, ca acestea să se lipească de masă. Problemă care apare când folosești laptele de porumb în crearea bilelor solubile și așa mai departe. Da, uite, acum apare și lebăda pe cadru. Da, am fost aproximativ 3 lebede. Am văzut pe baltă aici, pe lac. Da, e sperec deja. Bun, nu uitați de o distribuire a live-ului, să ne adunăm un număr cât mai mare. O să mai rămânem cu voi, să stăm aproximativ o oră, pentru că mai avem și de pregătit noaptea, o să mai trebuiască să mai dăm și cu spombul și cobru eventual. Da. Să sperăm că prin practic ce încerc să creez cu spombul este ca nada să fie mult mai grupată, pentru că cu cobra tu încerci să dai bilele cât mai grupat, dar nu reușești. Le dai mult în linie, da, cu cobra. Nu reușești. Am fost și ieri cu vântul. Da, ieri a fost să dai un vânt. în stânga tare ca să se ducă în dreapta. Exact, să cadă bila unde vrei tu. Este destul de dificil. Iar cu spombul încerc să creez patul de nadă să fie cât mai restrâns, cât mai grupat. Compact. Exact. Iar cu lansetele să îl căutăm, să vedem de unde o să apară. Acum, da, rămâne de văzut ce o să ne aducă noaptea mai exact. Partida mai decurge până mâine. Mâine în jur de... După amiază. După amiază, exact. 2, 3... Nu avem o oră exact, absolut. Acum vedem ce o să fie exact. Bun, întrebări din partea voastră? Da, Florin, dacă peștele nu trage, nu e recomandat să nădiți. Ce am nădit până acum a fost doar bile solubile și dacă nu nădești, tu practic rămâi fără un pat de nadă. În seara asta ce am dus aproximativ 10 spomburi de bile tari, dar acelea sunt foarte, foarte hidratate, activate. Au fost atât întregi, cât și tăiete în jumătate, în sferturi. Deci nu am nădit cantitate mare de nadă. Practic am întreținut patul de nadă constant. Pentru că ai trăsătură, nu ai trăsătură, trebuie să faci asta, mai ales că plătica îți dă târcoale patului de nadă și îți distruge patul de nadă dacă nu-l întreții. Și dacă nu duci cât de cât puțină nadă acolo, nu ai... Trăsăturile sunt mult mai greu să apară. Practic și peștii, nu ai cum să-i oprești în zonă. După fiecare pește, aseară agățată, nădeam 15-20 de bile și maxim jumătate de oră, 40 de minute își făcea apariția. Da, Plus că am avut multe bipuri, să le spun așa, alarme false. Nu... E plătică care E plătică, sigur. E plătică. apucă și dă drumul. Da, și plătica îți mănâncă și bilele, adică ce le rostogolește, ele se dizolvă oricum. Deci, părerea mea că
indiferent că prins sau nu prins, patul de noadă trebuie întreținut. Dacă nădești, eu știu, doar bilă tare, bilă dingăleată, uscată, atunci, bineînțeles, nu ai trăsături, nici patul de noadă nu e prea indicat să tot îl întreții. Și ce am mai observat astăzi este pietriș, foarte mult, pietre foarte mari. Da, Se tocește după 2-3 aruncări, se tocește acul. Trebuie să schimba, cârligul trebuie să-l schimbi. Da, asta nu am prea verificat. Eu am simțit pietrele ieri când am dat cu spomul. Când am dat cu markerul. Pentru că venea markerul puțin, se oprea, după care iarăși scăpa așa puțin, iară venea. Să vezi și pe plumbi. Da. Pe plumbii de sculet, să văd loviturile De pietre, da. Acum... Luam astăzi 2-3 plătici, după aia scăpam 2-3 și nu-mi dădeam seama de ce îmi scapă. Că am folosit acmic, 16-14 am folosit și la 2-3 plătici schimbam acul, n-am mai avut probleme. Da, noi cârligele ce le-am folosit am început cu un 8 pe pungă, da, și cam un 6 pe plumb pierdut. Doar că astăzi am trecut și la numărul 6 pe pungă și asta din cauza taliei peștilor, că am văzut că peștii sunt totuși mai mari și am zis că dacă totuși îți intră un pește de, știu, 15-20 de kilograme, șansele ca să-l ratezi cu un cârlig de 8 sunt destul de mari. Da. Și am zis că măcar un cârlig de 6 prinde mult mai bine, ține mult mai bine. Că aici nu ai voie nici cu cârlige, cârligele trebuie să fie fără barbetă, nu cu barbetă. Da, da. Asta e la fiecare pește pus în mincioc, unul singur o trebuie să desfacă, restul au fost deja desfăcuți când e mincioc. Deci vorbim de 60% dintre ei. Da, asta așa este. Da, încercat la intercepție, poate doar el, dar am încercat și asta la intercepție. Nu. Pe timp de zi nu am văzut nicio mișcare, nu doar la noi, pe baltă. Pe timp de zi balta e moartă. Balta e moartă, da. Plătica, Plătica este crab mai n-a prins activă, nimeni, de dimineață nimeni n-a prins. Plătica care nu vreau să o vedem. Exact. La noi în stan nu vreau. Dar avem parte și de așa ceva. Vedem la noapte. Vedem la noapte cum o să fie. Sperăm că peștii o să fie mult mai activi, să reușim să prindem ceva. Ar fi frumos. Acum, nu. Speranța noastră este un trofeu al lacului, un 20 plus. Exact. Dar timp mai este, sigur, bineînțeles. Poate chiar în ultimele 10 minute să apară trăsătura. Da. Eu am mizat pe chestia asta că peștele nu o să răspundă pe timp de zi. Și cel mai mult când am sondat standul și am văzut adâncimea lacului și am știut că vremea o să fie frumoasă, soare, cald, m-am gândit că pe timp de zi sunt cam șanse slabe ca să obții ceva trăsături. Acum, da, vedem cum o să fie mai departe. Bun. Da, pescuitul după pești mari pe timp de primăvară este unul dificil. Provocator, exact. Da, nu știi cum e mai bine să aștepți peștele, să aștepți trăsătura cu o montură fină, cu o montură mai rigidă. Aici, da, cum e și aici în cazul ăsta, este un lucru deranjant și plătica dacă pescuiești cu monturi fine, cum ar fi și pungă. Dacă pescuiești cu monturi sau momeli mai mari, da, un mic bip și cam atât, exact. Probabil o nouă plătică. Stilul de seară. Stilul plătică. Exact în același mod.
un bip. Și cam atât. Și cam atât, da. Dar e un început. Nu? Da, uite, E un început. Pește de cel puțin intră pe patul de nadă. da, asta probabil și din cauza pe patul de nadă, da. Am încercat, am plasat lansetele atât pe patul de nadă, cât în afara patului de nadă. Le-am căutat mai sus, mai jos, în stânga, în dreapta, mai ales astăzi pe timp de zi. Am schimbat lansetele mai des, am lăsat și mai mult timp. Oricum nu am reușit să producem o trăsătură. Distanța până în malul opus este una nu exagerat de mare, undeva 130-140 de metri, însă pe schimb regulamentul lacului îți impune un fir de 0,28, noi pe schimb cu fire de 0,36, fire destul de groase. Ieșim până aproape de partea cealaltă, doar că chiar lipite de mal nu le-am avut. Nu am reușit să ajungem chiar până acolo. E destul de greu cu grosimea asta la fir. Și îți permite numai cu fir conic și Fir conic. sau direct linie. Da. Da. Și riscant. Da, uite, Florin ne spune că tot ce te rămâne de făcut este să desfaceți berea și să puneți grătarul. Proverbul spune că dacă nu bei, nu prinzi. Sănătate! Doamne ajută! Sănătate. Da. Berea am mai desfăcut de când am venit, grătarul nu de mult l-am terminat. Acum, înainte să încep live-ul, s-a terminat grătarul. Da, acum am terminat grătarul. Da, rămâne și ca peștii să aibă poftă de mâncare. Mâine o să vorbim cu totul unfair, bănuiesc. Să sperăm, să vedem ce ne Am zice speranțe doamna. mari la noapte. Da, și eu cred că Numai de un singur lucru mi-e frică. Ținând cont că ieri s-a mișcat cât de puțin, Mhm. dar mult mai puțin față de alaltă, după spusele colegilor pescari care sunt în zonă. Astăzi, fiind mai cald, să sperăm că nu se adeverește bănuiala mea și să avem... Eu stau cu și mai- bănuiala, a început să bată vântul, bate în partea asta, partea asta de lac o să prindă mai mult în seara asta. Ar fi frumos. da, asta poate să fie o premiză ce spui tu. Dar să fim optimiști. Sigur, Și absolut. mai avem... Tot timpul trebuie să fii încrezător în ceea ce faci. Adică să nu fii dezamăgit, să știi că ce faci bine. Marius? Dar cred că se aude. Se aude mai mult ca sigur. Nu e suficient. Că eu mai trebuie să ies, mai trebuie să... Las, lăsați la voi. Și eu la feeder o să mă chinuiesc să lansez, o să bag ceva momeală de cârlig mai mare și pe noapte o să bag senzorii. Păi da, una așa, una pentru activitate. Eu momentan am lăsat tot pe pungi, că ținând cont că astăzi a fost mort, să vedem ce se întâmplă la noapte. Și plus de asta, într-o noapte 4 pești, Nu este un număr nu foarte mi se mare, pare da. exagerat. Exagerat, Nu e da. muncă, nu... Da, e o idee bună oarecum să continui cu pungile și eu la noapte. Pentru ca să vezi măcar ce se întâmplă cu peștele. Ai ceva activitate, nu ai nimic. Ținând cont că punga o dat până acum rezultate, nu aș vrea să schimb chestia asta, aș vrea să încerc să vedem cât merge și care e populația piscicolă Din acest lac, dar să o lac. cunoaște mult mai bine, exact. Ținând cont că punga a dat rezultat. Și da, poți să prinzi pește mare și la pungă, adică chiar și un 20 plus, fără problemă. Din astea au mai fost, n-ar fi prima dată. O pungă trecut. aruncată la 12:30, 1 noapte, Da, după 15 minute plecare pește de 20 plus. 20 plus, da. Și din câte se zvonea pe zonă, era printre recordurile lacului. Peletele din comerț sunt fiert sau uscați?
La ce interval schimbați punga? Da, peletele cumpărăm, nu am făcut până acum pelete singuri. Am mai discutat cu Mariu să ne facem pelete, costul lor sau ce cumpărăm noi, peleții sunt de la Copens, am mai discutat despre asta pe live-uri. Sunt un peleț extraordinar. Da, peleții sunt foarte buni, tot timpul am avut rezultate cu ei. Iar costul lor nu este unul foarte mare, undeva la 4 euro, mi se pare că kilogramul. Da, luând o idee mai multă. Da, luând o cantitate mai mare, da. Deci, iar peleții sunt destul de tari. Nu știu ce te referi mai mult, dacă sunt fieri sau uscați. Cum sunt făcuți, probabil. Cum sunt făcuți. Dar nu sunt făcuți prin extrudare sau nu știu dacă mă exprim bine. Adică timpul lor de dizolvare nu este unul foarte, foarte rapid. Doar că folosim peleți de diferite mărimi, de la 1 mm, 3 mm, 4 mm sunt până la 8 mm, deci sunt amestecați diferite mărimi. Iar în pungă mai folosim și foarte puțin mixte boilers pentru o atracție și mai mare. Pentru dispersare în apă. Da. Exact. Un norișor. Exact. Da. Cam asta este ce folosim la pungă și camomel la cârlig, wafter pe care le creăm noi, bine, wafter Belacean, de 16 sau 20 de mm sunt singurele opțiuni cele. Foarte rar mai adăugăm un boiler tare, un 20 de mm, doar cât întârzi tosătura, pentru că și la boiler tare, dacă adaugi în pungă, am observat că tot la fel poți să prinzi sau un crab sau o plătică poate să ținți, fără nicio problemă. Una dintre plătici am pus de curios un wafter și un pop-up și la diferență de jumătate de oră, 40 de minute A fost prezent. o plătică. Da. Vorbim de 1 kg și 2 kg plătică. Da. Așteptări mari de seară. Așteptări mai la noapte, da. Acum, Și eu sunt curios cum ați aborda voi această partidă, cu ce idei ați putea veni sau da, fiecare. Acum, na, mult în partidă nu mai este. Ce poți să zici? Tactici foarte multe, nu ai ce să schimbe până la urmă. Prevăd că mâine se anunță și mai cald, prevăd că mâine pe zi tot la fel nu o să fie activitate. Deci singura șansă este acum pe noapte. Da. Și dimineața. Și eventual dimineața. Până Dacă, 9. da. Da, diferența, cum am vorbit cu colegii, cu alți pescari de aici, ori prins până la 6 și ceva. Ținând cont că azi noapte a fost la 4 și ceva, noi am prins ultimul pește. Da. Ei au zis că pune accent la mezul nopții, ce au prins la mezul nopții și dimineața. 4, Asta au fost 5, 6. intervalele, între 2 și 4 și un Da. pic, să zicem. Și colegul, el vine destul de des pe balta asta și nu a dat Da, informații. tocmai. Probabil și densitatea peștilor, să nu fie o densitate, adică lacul să nu aibă o densitate de pește foarte, foarte multă. Nu știm. Nu avem informații foarte multe despre baltă, doar ce am primit de aici, de la pescari. Acum, ce poți să zici? Clar, mai multe partide de aici, făcute aici, poți să-ți tragi O să ai o idee. o idee mult mai bună, absolut. Știi cum să abordezi partida. Data viitoare. Uite, tocmai s-a alăturat un nou membru al canalului. Salutare, Soline, bine ai revenit Salut! alături de noi. Te invităm Salutare! pe baltă. La ce interval schimbați punga? Nu este un interval anume, totul în funcție și de trăsăturile pe care le ai, adică
poziționare. De poziționare la un 3 ore maxim, cam mai putea să o schimbi. Poți, dacă trăsăturile sunt mult mai întârziate, poți și mai mult. Atâta timp cât montura este plasată bine, poți să o lași fără nicio problemă. Păi, caz concret, partea din interior nu am schimbat-o aseară, undeva la 5 ore și ceva. Am avut plecare, crap, bineînțeles. Nu e o Nu e o Nu regulă. e o Este un regulă. pescuit de plăcere, nu este la concursuri și așa mai departe. Eu și nu pescuit, răspunde peștele. da, Pescuit de concurs, pescuit de noapte, la Săculeț, la 2 ore, 3 ore. da, bază atunci nouă. da, schimbi, e cu totul altceva. Eu nu am schimbat azi noapte la setele, să vă spun, deloc. Le-am aruncat aseară și până azi dimineață nu le-am schimbat deloc. M-am trezit numai când am prins Marius peștii, în rest somn. Am fost și eu Și obosit. promit că în seara asta fac eu așa. Pardon, în noaptea asta. Da. Bun, eu pescuiesc pe sălbatic cu puni și dacă nu trage în 2 ore înseamnă că peștele nu e pe zonă și plec și vine altă dată. Da, corect, absolut. Și asta e o idee, Și da. asta e o idee, dar că, na, Noi venim la noi, 200 și ceva de kilometri, parcă nu ne-am permis să plecăm după Da. 2 ore sau 3 ore. la noi partida durează 48 de ore, avem standul aici, adică suntem aici de când am ajuns și până plecăm. Când am avut pește în față, în 2 ore am prins și 30 de kilograme. Absolut. Te cred. Când ai peștele în față, practic, și pescuitul este mult mai simplu. Nu trebuie să-ți bați capul ce să folosești la câlig sau, eu știu, pe momitor sau în pungă și așa mai departe. Orice îi pui acolo, îl prinzi. Salut băieți și fire întinse, o întrebare se poate pentru hidrolizat de pește făcut acasă în pungă PVA. O întrebare din partea lui Cristi Stanciu. Salutare Cristi! Da, modul de preparare a lichidului hidrolizat, adică din videoclipul postat pe canal, poți să-l adaugi și în pungile PVA. Momentan la mine am lichid hidrolizat, tinficat, doar că este obținut printr-o altă metodă, printr-o hidroliză enzimatică. Dar l-am putea încerca. Salutare Cristi! Da, dar aici este cu totul și cu totul altceva. De încercat putem să-l încercăm fără nicio problemă. Salutare Fareș! Cum să meargă? Nu merge, stă mai bine zis. Azi noapte Marius a avut 3 prezentări, a scos 3 pești la saltea, 6, 11 kg și ceva, plus încă unul scăpat în fața minciocului. Eu nu am avut nicio activitate, la mine a fost odihnă, nici lansetele nu le-am schimbat. Dar am preferat să mă odihnesc pentru că am fost și foarte obosit. Dar nu-i târziu, cum am mai spus. Nu e târziu. Acum sunt fresh, sincer, și la noapte chiar am chef să pescuiesc. Da, astăzi El e fresh, eu nu sunt fresh. Marius e dar, obosit, se pune el la sunt somn. obosit, nici pe zi nu am putut să ațipesc. Dar ținând cont că e prima partidă din acest an și ar fi și ultima șansă, mizăm foarte mult pe noapte, Da. rezist, sau mai bine spus, rezistăm. Astăzi, pe timp de zi, peștele nu a răspuns, nu a comunicat, pescuim pe o apă adâncă, apa are 3 metri. A fost cald și cu siguranță peștele s-a ridicat sus la suprafață, care a fost încălzită de razele de soare. Nu a comunicat, nu doar la noi, nu a comunicat pe baltă. În general, nu am văzut să se prindă pește. Da. Fareș, cum putem înlocui melasa din facerea de lichid hidrolizat de ficat? E bine, pentru asta, ultimul live pe care este postat pe canal, dacă o să accesezi live-ul, o să afli nu doar cum poți să înlocuiești melasa,
și mult mai multe informații. Este un live pe care a fost public când l-am făcut, în urmă cu o săptămână. Momentan este adresat doar membrilor canalului. Pe tine te așteaptă monstru la buza stufului, la botul monstru. Da, exact. Combi rig, da, am pescuit, am început, ieri pe zi am început pe o lansetă combi rig, pe o lansetă pungi. Pe pungă am avut prezentări ceva mai multe, plătică. Pe combi rig mi se pare că una, tot plătică. Azi noapte am mers doar pe combi rig. În momentul de față sunt o lansetă pe pungă, o lansetă pe combi rig. Marius, azi noapte a fost doar pe pungă. Și toată ziua. Și astăzi toată ziua tot pe pungă. Astfel așa a reușit să captureze cei 3 pești. Salutare Răzvan, bună seara și ție. Da. Ce putem să zicem? Speranțele sunt în noaptea asta, după cum am mai spus. Acum rămâne de văzut ce o să fie și prin micile schimbări de strategie, dar nu pot să spun strategie, micile modificări în nădire. Încercări. Acum vedem cum o să fie până la final. Da, noi sperăm, chiar dacă suntem pe apă adâncă, eu sincer sper că cred că în zonă trebuie să mai fie și ceva pești mai mari, nu cred că au urcat toți, chiar dacă s-a încălzit destul de tare, nu au urcat toți spre apă mai mică. Cu siguranță pe timp de zi sunt ridicați sus pe suprafață și astfel nu răspund. Plus asta peștele circulă. Nu... Absolut, peștele circulă, da. Sperăm să reușim să capturăm un pește mai mare. De ce nu trecut de 20 de kilograme? Păi până la urmă asta e felul lor, nu? Când o să fie live-ul disponibil, o să mă uit. Păi live-ul este disponibil pe canal, doar prin activarea statutului de membru este accesibil. Și așa o să rămână cu siguranță. Când e soare trebuie să fie sărituri pe baltă, dacă nu înseamnă că e pește puțin în baltă. Da, ce pot să zic? Poate să fie și chestia asta, da, o premiză, nu te contrazic. Acum, sărituri, sincer, azi noapte am auzit una și astăzi pe zi am mai văzut o săritură. Depinde la ce se referă sărituri. Sărituri de crab, sărituri de plătică. Păi, Foarte la multă crab. roșioară, am văzut roșioară, 15 cm, foarte multă, este plin marurile. Roșioară și plătică mică. De asta nu am observat, nu am fost atent. Dar săritură de crab ceva spre dimineață, ceva gen 5 dimineața, 6 dimineața am auzit săritură de crab în malul opus. Da. Ținem cont că e un pescuit check and release. Da. Ar trebui să fie ceva pește aici. Și Da, și noi sunt de părerea aia, dar poate să fie și alta, poate să fie, nu, talia pește o să fie una mai mare. Și atunci mai dificil de capturat. Sigur. Uite cum se întâmplă la Ianis, de exemplu. Cum s-a întâmplat la Ianis. Peștele este mult mai monstruos, mai ales acum la ieșirea din iarnă. Mai greu de păcălit. Ținând cont, eu știu vremea, voi poate nu știți. Săptămâna trecută toată a plouat, undeva luni, marți a fost -2, -3 grade. Da, foarte frig, absolut. Și dintr-o dată joi, vineri, sâmbătă, duminică, acum au fost peste 15 grade. Da, păi astăzi 20 de grade. Chiar și peste 20 de grade, cred că au fost. Teoretic au spus 16 ieri, dar au fost sigur mai mulți. Da. Ai putut să stai în tricou. Ne-am bronzat pe scurt. Da. Și astăzi În schimb a bătut foarte soare. mult vântul ieri. Da, ieri a fost cu vânt mai mult. Astăzi a fost un pic mai spre deloc. Și mâine și mai cald, ce am văzut. Mâine o să fie și mai cald, Da. exact. Mâine o să fie și mai cald. Da, luna asta lui aprilie așa este, cam tot timpul destul de capricioasă. Rezultate cele mai bune, mai ales dacă stai partide scurte, eu le văd
pe apă mică și mai ales dacă pe un astfel de timp, Mhm. dacă este cald. Dacă este vreme mohorâtă, atunci clar e Ce ne-a preferabil a spus și fi apa mare. administratorul este băiatul din spate, este de o săptămână aici, după 4 zile a prins 20 plus. După 4 zile. Da. Mhm. Da, dar e normal. El, după cum ai observat, e plănuit să nu exagerăm, dar 3 sferturi de an el își petrece aici Da. timpul. Deci Deci să o spunem și pe aia. cunoaște două lacul standuri. Da, foarte bineînțeles, bine. la noi Două- este prima partidă. Două standuri sunt de la început, din ianuarie până inclusiv cred că în decembrie sunt Sunt rezervate. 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 Singura dată unde nu sunt rezervate de acea persoană sunt la concursul. Sunt Dar concursurile. tot ce se poate ca persoana respectivă să fie și la concursul. Da. Să Da, o luăm exact. și pe asta în Da. calcul. Ce nu am spus, pe lac se pescuiește de pe o singură parte. Sunt 11 standuri sau 10 standuri. Cred că 10-11 standuri sunt în total, exact, pe baltă. Deci lacul nu este unul chiar foarte, foarte mare. Distanța între standuri este una destul de bună, deci poți să stai doi pescari să pescuiești liniștit. În mod sigur. Da, fără nicio problemă. Vorbim de un 50 de metri, 40 și 50 de metri între standuri. Între standuri. Da. Între standuri. Aici, la noi, nu prea, în zona noastră, doar că de la standul lui Florin, de la standul 4 încolo, partea de, sau malul opus este cam destul de plin de agățătură, cu copaci aplecați peste apă, loc unde crapii cu siguranță îți găsesc ascunzișul, să zic așa. Pâinea de squid rezultată de la hidrolizat mai poate fi folosită ca nadă? O întrebare de la Corneliu Mihai. Salutare Corneliu, da, cu siguranță poți să o folosești în nadă fără nicio problemă. Florine, nu știu dacă este folajată balta, asta nu avem nicio informație, Eu dar nu cred. nu cred. Cel puțin noi nu am văzut nimic de când Ținând suntem cont aici. că balta aproape zi de zi este Plină. ocupată, Da, nu are nevoie să furajeze. Da, părerea mea. da. Ai văzut cum era până în septembrie, e full. E plin, Vorbim da. de luni până duminică. Deci nu există o zi din săptămână să fie liberă. Full. Da. Full. Concursuri și ocupați de pescari. Ținând cont că ai concurs și așa mai departe, știți bine cum se face la concursuri, știți toți. Da, ea, balta e furajată, nu mai este nevoie să dea din barcă nimic. Ea, fiind ocupată zi de zi, Da. pescariul, peștele este ferit. Salutare Adrian Stanciu. Da. Da, am încercat să ne facem o rezervare luna viitoare, de exemplu, spre sfârșitul lui mai, doar că nicio șansă până în octombrie. În octombrie abia am mai găsit locuri disponibile. În rest totul este ocupat. Ceva mai locuri mai are, de exemplu, miercuri are pentru 24 de ore să închiriez, dar în rest să închiriez Pentru o partidă mai lungi și așa, două Da. standuri, nu 24 de nimic. ore nu e ok pentru noi, ținând cont că avem 200 și de kilometri până aici, îți ia ceva timp împachetat, despachetat și Da. Da, și eu nu prea sunt mare fan de partide de 24 de ore. Prefer săptămânii. partidele mai lungi, chiar de 4 zile, dacă se poate, dar... Ajungem. Dar imediat urmează și așa Anul ceva. ăsta o să avem parte și de așa ceva, să sperăm Chiar că luna nu- viitoare este programată una așa de lungă. Încă nu știm exact unde o să fie. Încă ne gândim ce să alegem. Lipno sau Sulcov. Tot în Cehia. Dar Aș rămâne opta. de văzut. Eu aș opta prima dată pentru Sulcov. Da, și eu mai mult m-aș duce pe fiindcă Sulcov. Lipno nu poți să pescuiești, e un lac de stat, nu poți să pescuiești noaptea și momentan, vedeți bine, noaptea aduce rezultate. Da. Și eu aș merge pe Sulcov, că agățăturile de la Sulcov cu siguranță ascund și pești mai mari acolo. Dacă în prima partidă am reușit 2 de 15, prima partidă de acolo de pe lac,
Deci, cu siguranță Și 2 sturioni frumoși ai mai luat. și 2 sturioni frumoși. Am fost și 12-13, dar cu siguranță ascund și pești mult mai mari. O partidă de 4 zile, Și o părere mea să încercăm standurile diferite față de ce am avut data trecută. da, ce aș opta acolo ar fi standul 1, 2. 2, 3. 1, nu, 2, 3, 4, 5. Unul e ăla, Cu cabana. Da, Da, mă cabana. duc eu cu Neada. Voi da, voi... Nu e cu fiți cabana. Ba da, Unul e- este cel e cu cabana. terasă, E terasă. E terasa, ai cabana, terasa. Nu ai cabană. Doar terasă. Ai un container în spate, dar la noi... Poți să stai în el. Ok. Unde au mai fost pescari, când am... Ori fost, dar nu au stat în Cei care au container. zis că, Ok. că le batem noi cu lumina în ochi. Da, dar ăla e Exact. standul 2. Nu, e unul. În fața lui mai este un stand. Este ăla, care au fost cei care au zis că bate cu lumina Ăla în e ochi. primul stand. Ăla e primul stand. Și după aia, între noi Între și noi ei, și Un ei golful ăla mic. așa, mai este un stand acolo, dar n-a fost nimeni pe el. Nu a fost nimeni Păi pe nu, el, ăla nu, nu. teoretic nici iarba nu era tăiată, nici nu Dar era... este destul de melod de stat pe Da. standul ăla, e spațiu mic, da, așa Nu, este, așa este. nu vă aduceți aminte că erau trestie și așa mai departe, nu, pe ăla și pe încă unul, tot în partea opusă, în partea dreaptă, Mhm. Da. nu era Da. folosit. Da, încă o întrebare din partea lui Adrian Stanciu. Cu Belacean pescuit, da, Adrian, în proporție de 99%. 99% doar și doar Belacean. Da. Până și eu am băgat astăzi. Da. În Neada am băgat Ce Belașan. folosesc? De fapt, Marius, cred că tu nici nu ai pescuit cu squid până acum. Eu am avut o singură partidă făcută cu squid-ul. Squid-ul folosim în partide lungi, de genul 24 de ore, pentru că este o bilă de... În partide scurte, da, exact. Mersi mult. În partide scurte, pentru că este o bilă pe care am creat-o pentru o atracție destul de mare, să-ți aducă imediat trăsături, rezultate. Ceea ce s-a și întâmplat în momentul când am folosit-o. Dar cu siguranță o să mai urmeze și alte partide cu squid-ul. Da. Mai avem vizitatori în spate, după câte vedem. Da, lebedele, da, se vede acum. Belaceanul este o bilă în care avem încredere, nu ne-am dezamăgit niciodată, tot timpul am prins pești cu ea, ne-a adus și pești mari, deci este preferata noastră. Record, în privința mea, record după record. Da, chiar recordul tău personal Și este recordul meu capturat. personal e, Cât este? 2100 parcă, nu? 21. Da. Acum 2 ani, tot în primăvară, Tot în Cehia, pe Sliv. pe Zliv a fost capturat Da. și la o pungă solubilă. Da, la o pungă solubile, exact. Venit în amiază, mi se pare că aproximativ. Nu era înainte de amiază, era cred 12, 1 pe acolo, cam așa au Nu mai fost. știu exact, nu vreau să mint tot ce se poate. Da. Eram prea entuziasmat. Da, cu siguranță. Cu siguranță. Asta. Doar că nu a fost prin aprilie, undeva prin mai mi se pare că a fost partida. Da. Da, nu, deci ceva mai târziu. Și Bun. vremea era constantă. Era o temperatură constantă pe zi. Am o întrebare, dacă nu e secret. De ce Belacean? Care e povestea lui? Povestea lui e una lungă și frumoasă, zic eu. Ne-am hotărât, bine, din ideea mea a fost să ne facem singuri boilesurile, pentru că am reușit să avem un spațiu unde să le putem rula, să ne le putem face și nu știam ce boiler să facem. Eu aveam o preferință să creez un boiler pentru pește mai mare, doar că nu știam ce să aleg. Povestind cu Marius, am zis prima dată la început să ne creăm un boiler simplu, din pelete, nu știu ce, până la urmă am zis ok, nu știu dacă se prea merită. Eu vreau un boiler ceva diferit, nu vreau să fie nici squid, pentru că pe piață există squid peste tot, toată lumea pescuiește cu squid, vreau ceva diferit. Și la un moment dat am ajuns la Belacean.
Cunoștințe despre Belacean aveam, dar nu foarte, foarte multe. Adică cunoșteam produsul. Am mai pescuit cu bolesuri Belacean cumpărate de-a lungul timpului. Doar că am zis că hai să vedem. M-am interesat mult mai mult despre acest ingredient, Belaceanul, care este practic, sunt creveți fermentați. Se folosește foarte mult în bucătăria asiatică. Este practic un ingredient folosit în mâncare, un condiment. Condiment. Da. E un condiment. Îți dă un gust umami. Da. Am citit câteva recenzii ale unor pescari despre Belacean. Am povestit cu Marius, ne-am sfătuit, ok. Hai să începem cu Belacean. Bun, de unde să-l cumpărăm? Prețul lui imens. E un produs scump, E într-adevăr, un produs scump, dar eu zic că un produs care își care merită banii. își merită banii și nu trebuie să-l folosești nici în cantități exagerate, adică să pui cu nemiluita. Și astfel a luat ființă Boresul Belacean. Bineînțeles, până am ajuns la rețeta finală au trecut multe teste, multe partide în care am mai folosit diferite ingrediente, plus, minus și așa mai departe. Adică tot felul de idei Teste. care ne-au venit nouă, cum ar fi mai bine, cu sau fără anumite ingrediente. Și până la urmă am ajuns la rețeta finală, rețeta cu care pescuim de 2 ani aproximativ. 2 ani. Dar prima rețetă de Belacean, după primul an, profesorul, cum îmi place mie să-i spun, Da, mulțumesc, vai. hai să mai schimbăm un pic, Da. hai să mai punem, hai să mai adăugăm, hai să mai scoatem, da, mulțumesc că în sfârșit am rămas la o rețetă finală. Și da, eu unul sunt foarte mulțumit, inclusiv chiar de prima rețetă Da, care am pe pornit. care am pornit, da, cu care am pornit. Am fost foarte, foarte mulțumit. Da. Da, la orice test sau la orice care partidă, indiferent de, nu, cum am făcut teste cu ea, am prins pești. La unele mai bine, la altele mai puțin bine. Noi am vrut să ca bila, ce așteptări am avut de la bila asta sau ce așteptări am. Partidele noastre sunt, hai să zic, medii. Deci nu facem nici partide foarte lungi, gen 4 zile, 5 zile, se întâmplă destul de rar să o facem. Nu încă. Nu încă, bineînțeles. Ne dorim astfel de partide, doar că încă nu. Asta e început anul ăsta. Da. Am început. Cele mai multe partide sunt undeva în 48 de ore, 72 de ore. Cam acolo se încadrează, sunt partidele noastre. E bine, am dorit o bilă ca în timpul ăsta să te ducă cumva spre pește mare. Adică nu am dorit nicio bilă care să-ți dea un răspuns imediat, un răspuns rapid din partea peștilor, o bilă foarte, foarte atractivă, doar că nu am dorit nicio bilă nutritivă, o bilă foarte ștearsă care să trebuiască, eu știu, 48 de ore ca să dea un răspuns. Da. Și noi zicem, sau cel puțin eu așa sunt de părere, că în momentul de față este acolo unde trebuie. Un răspuns foarte bun, am prins și în partide, am prins și până în 12 ore bilă, pești cu ea, doar că răspunsul nu este unul foarte, foarte rapid. Însă după 12 ore sau cel mai târziu 48 de ore, 24 de ore, da, 24 de ore. Deci după 12 ore sau cel mai târziu 24 de ore bila se activează, adică peștele începe să o caute, să o mănânce și de acolo încolo totul este, pot să zic, ca un joc. Și contează cum am abordat și partida. Da, asta fără dar și poate, bineînțeles. Cu bile tari, clar, timpul a fost o idee mai lungă de așteptare, dar s-a meritat. Părerea mea s-a meritat, fiindcă talia peștilor, cel puțin
noi spunem sau Bun. noi ținem să credem că Care este este mai mare. diferența dintre balta asta și Surcov? Dintre balta Diferența? asta și Surcov, E o În diferență. afară de mărime. despre balta asta nu pot să-mi dau prea multe Nu. păreri până în Plus, prezent. aici ai diferența de apă foarte mare. Acolo Da. avem aceeași apă cu nămol. Aici ai Pet. substrat diferit, apă Substrat mare. diferit. Acolo avea agățătură de unde poate să-ți vină peștele, Exact. aici nu prea știi de unde poate să-ți vină peștele. Adică populația piscicolă, nici încă nu știm exact ce populație piscicolă este aici față de acolo. Bine, din pozele de pe Facebook, da, știm că sunt pești mari, doar că nu știm cât de mulți pești sunt. Nu știm cât de mulți, Ce- nu știi cât capă stătăt. Da. Să mai fură, mai moare, nu o să vină administratorul să spună, mă, mi s-o furat 10 pești sau mi-au omorât 10 pești. Că, Da. știți, fiecare pescar se comportă cu peștele în stilul lui. Bun. O întrebare de la Fareș. Pasta rezultate din facerea boilesului se poate folosi și pentru mămitor sau nu e solubilă? Bineînțeles că o poți folosi. Este practic același ingredient, coca din care îți rulezi boilesurile. Singura diferență ce fac eu, mai adaug puțin sirop de glucoză, iar peste încă puțin mix, astfel o păstrezi mult mai bine, pentru o perioadă mult mai lungă de timp. În rest este aceeași chestie, același ingredient. Ea se dizolvă în apă fără nicio problemă. În ce procent pot pune belacean în mix? Adrian, cât îți permite buzunarul, ce pot să spun, nu pot să-ți dau un răspuns exact, cât vrei. Deci, cât dorești tu. Claudiu, salutare Claudiu, salut băieți, ai spus că voiai să creezi o bilă pentru pește mare, crezi că doar cu ingrediente reușești să faci un PB? Da, o întrebare bună. Claudiu, sincer să spun, bila te ajută să te ducă spre pește mare, dar nu-ți garantează un PB. Pentru că la o partidă de pescuit nu doar nada, contează un PB, până la urmă contează dacă ai noroc sau nu ai noroc. Cel puțin Contează asta mult. e părerea mea. E o și norocul, e o și persoana, e și lacul. Vremea. Da, vremea, sunt clar, mulți factori. Sunt enorm de mulți factori Sigur, de care sigur. trebuie să ții cont și de multe ori poți să te pierzi. Da. Eu am spus că bila am dus-o spre o bilă spre pește mare prin faptul că, cum să vă zic, mi-am dorit ca bila să-ți aducă pești de talie mai mare la fiecare partidă pe care o faci. Ceea ce Da, nu, diferență. s-a văzut, adică la fiecare partidă am reușit să prindem pești mai mari ai lacului. Chiar dacă nu au fost pești capitali, pentru că nu poți la fiecare partidă să prinzi recordul lacului. 3 partide au fost posibil, nu? Cu bile cumpărate, Da. bile de comerț. Și atunci ne-am hotărât și am trecut propria rețetă de Da, belacean. exact Și așa după s-a aia, întâmplat. imediat, talia peștilor vorbim de la 4, 3, 5 kg până la, cred că Au cel mai fost, mare a fost 12-13 kg Da. și am ajuns să luăm recordul lacului, acel 21 plus. Și au mai fost 17 sau 19, au mai fost. Am avut mai Păsliv? multe, da, păsliv, sigur. Da. Da. Bun. A fost Gumball destul de- Range, salutare. O întrebare în engleză, sper să ne descurcăm. Hello, where are you now, Germany or Romanian? No Germany, no Romanian. We Czech Republic. Czechish Republic. Czechish Republic. We fishing in Czechish Republic. Merg la pescuit în mai și iunie pe sălbatic la Enisala, o enormitate de lac, Babadac, și nu știu cum să abordez anul acesta. Merg de 5-6 ani acolo și mereu e diferit. La bilă am prins foarte puțin. De afară, ce pot să zic?
Aici e o întrebare destul de vastă. Grea, pentru că nu cunoști lacul, nu știi ce densitate, ce populație piscicolă, vizezi să prinzi pești sau vizezi doar să prinzi exemplare mai mari a peștilor. O abordare cea mai bună este să folosești o nădire mixă, zic eu, pelete, semințe, bolesuri. Dacă faci o partidă lungă, începutul poți să-l faci și folosind semințe, porumb din plastic sau chiar pop-up-uri la cârlig, dar pe urmă, cu siguranță, dacă ai un boiles bun, cu siguranță peștele o să răspundă și la boilesuri. Folosești belaceanul în toate 3 tipuri, întrebare din partea lui Claudiu. În toate 3 tipuri, la ce te referi mai exact? Probabil pudră, pastă și bloc. Nu, eu folosesc doar pudra, blocul și pasta foarte rar și asta doar când fac bile pentru cârlig, care sunt bilele critice cu granule de plută, acolo mai introduc și bloc și pastă. În rest, doar pudra o folosim. Fiindcă pasta e mult mai, și blocul are un miros mai începător. Da, Concentrația. Da, concentrația cea mai mare o găsești în extract. Exact, în pudră, în făină, acolo găsești concentrația cea mai mare. Vorbim... Blocul este cel mai slab este lichidul, care părerea mea pe piață se găsește într-o concentrație, eu știu, 20%, 30% belacean, restul este propilen glicol sau glicerină și așa mai departe. Apoi urmează blocul, care are o cantitate destul de mare de făină de porumb, din ce știu eu, în combinație cu sare și o parte de belacean. Pasta are o concentrație mai mare de belacean, iar extractul are concentrația cea mai mare de belacean. Părerea mea că asta reiese și din prețul produsului, exact, absolut, din prețul și produsului. Cât de greu, exemplu, pudra de belacean o găsești foarte greu și o găsești la un preț destul de ridicat. Da. Vorbim de peste 25 de euro pe kilogram. Și rar, nu știu de ce, au stat și 5 zile și slab la bile. Fish meal sau barfood, așa că nu știu dacă să merg doar cu cocă sau să le și rulez. Eu zic că dacă stai 5 zile rulate, mai ales sunt mai bile fierte, ce aș recomanda la început, eventual puțin activate sau puține solubilă, în rest bile tari, așteptat, cu siguranță o să-ți vină pe patul de nadă. Czech Republic, ok, so good luck guys. Thank you very much. Bun, o întrebare din partea lui Gumba. Din testele mele la pești mari am tras o concluzie, o nădire discretă, dar nutritivă a fost benefică, crapul mare vine pe încredere, cum s-ar spune. Da, îți dau și eu aici perfectă dreptate. Și eu sunt de părere că o bilă mai proteică și în același timp o bilă valoroasă, adică o bilă echilibrată foarte bine, după cum am mai spus și pe alte live-uri, cu diferite tipuri de proteină, atât animală, vegetală, lactică și așa mai departe, îți poate aduce peștii mai mari, hai să nu spunem crap mari. Da, ce țin eu să cred este faptul că crapul mare preferă să se hrănească cu viețuitoare mai mari, subacvatice mă refer, din apă, din mediul care trăiește. Scoică. Exact. Bine, și crapul mic o face, doar încă mai mici, clar. Crapul mic, ce am observat, e după insecte, ce pică în apă. Crapul mare e... Crapul mare chiar și peștișori. Da. Îți mănâncă. Ceea ce mă duce pe mine cu gândul că preferă o nadă mai puțină și o nadă mai bogată, proteic. Exact. Da.
De aceeași părere sunt și eu. Da, se lasă puțin seara, mie mi se face puțin frig, rece. Bun, o să mai rămânem cu voi pentru puțin timp, aproximativ 15 minute, pentru că urmează să ne pregătim și noi de seară. Trebuie să mai dăm și câteva spomburi, eventual și câteva solubile din cobră, să schimbăm lansetele și să așteptăm că noaptea care vine o să fie Una cu trofee. una cu trofee, una cu activitate, în primul rând, și de ce nu, marea captură. Cum era emisiunea lui... Dacă nu necăm la mal. Dacă nu ne necăm la mal, exact. Da. Cum era emisiunea lui Țăruș de pe TVR2, ca pescari honace, suntem, visăm la Așteptăm marea captură. marea captură, da. Exact. Noi nu visăm la mare captură. Da. Noi, în primul rând, ne bucurăm în Următoare. sfârșit că a trecut iarna, că am ieșit pe baltă, ne-am simțit bine. Prima partidă Prima serioasă partidă din- pe anul ăsta. Și da. eu am mai fost de câteva ori, dar gen 2-3 ore. E prima ieșire serioasă pe anul ăsta. Da. Da, pentru cei noi prezenți, pe cine am alături de mine este Marius, colegul meu de pescuit, de suferință, iar aici este Florin, este primul membru al canalului și asta se întâmpla cu aproximativ un an în urmă. El a devenit primul membru pe cealaltă platformă, pe Pe TikTok, TikTok. iar apoi, odată ce m-am mutat pe YouTube, s-a mutat și el alături de mine. Și nu numai. E un prieten. Și da, în același timp Extraordinar. am devenit prieten, el s-a ocupat și de rezervarea de aici, de la Brezi, el s-a ocupat și de rezervarea de la Sulcov, mai multe. Eu mă bucur că am români cu care să pescuiesc. E cam greu în Cehia. Să găsești. Da, Da, un el prieten, doi. Și Da. Marius se mai ocupă de permise. Da. se mai ocupă de permise. Da. Da, ce să facem? Ne descurcăm așa Sigur. cum putem. Cum se poate? Unul cu Absolut. altul? Absolut. Doar suntem români cu toții. Sigur. Da. Exact, îmi place despre voi, relaxați, sincer, discuții constructive, felicitări. Gumbal, Mulțumim. mulțumim mult, mulțumim și ție că ești alături de noi, un alt membru important al canalului. Da, Claudiu, credeți că pentru a face o bilă proteică HMV e nevoie de ingrediente pompoase, așa cum unii producători declară, sau e pentru comerț? Mai mult ca sigur, Claudiu, este doar pentru vânzări, nu pentru nimic altceva. Nu ai? Sau profit. Sau Profit. profit, exact. Am mai discutat și pe alte live-uri. Părerea mea că și aici, la general, nu doar despre ingrediente de boilers-uri, ceea ce există pe piață în momentul de față dedicat pescuitul crapului, în proporție de, părerea mea, 70-80% sunt lucruri numai și numai pentru pescari. Chiar astăzi discutam și nu sunt lucruri pentru pești. Chiar astăzi discutam cu Marius, ziceam că vorbeam despre echipament și așa, Exact. și ziceam că eu în momentul de față chiar nu știu ce ar mai trebui să-mi cumpăr. Numai dacă mă apuc să schimb echipamentul, adică să-mi schimb mulinetele, să-mi schimb lansetele, Chiar mai fi. Încă n-am ajuns să avem rulotă. Da, acum da, rulotă sau am făcut bărcută o paranteză, și o din glumă astea, și dar așa noi- mai departe, da? Noi suntem simpli pescari, preferăm pescuit crap Da. clasic, nu alte compromisuri. Deci avem cort, avem pat unde să dormim, sac și așa mai departe, lansete, rotpod, Și nu mulinete exagerate la și bani. nu bani exagerate. Este suficient cât să faci o ieșire în natură, să te duci la pescuit, să te bucuri de momente frumoase alături de prieteni sau de familie, fiecare cum iese. Așa este și părerea mea, Claudiu, în privința ingredientelor. Există pe piață diferite tipuri de ingrediente. Sincer să spun, eu le prefer pe cele clasice, pentru că le găsești cel mai ușor, sunt și cel mai accesibile la preț, Și totodată. drept dovadă hidrolizatele care
te-ai apucat să le faci singur. Da, asta este și cu totul altă Exact. temă. Este și o plăcere de-a mea. Dar de aici s-a plecat, de la ideea Da, de aici. calitate, Calitate, da. Și costul este unul mult mai mic dacă dacă îți faci tu lichidele. Până la urmă, foarte, foarte dificil nu este. Părerea mea că ai și calitate mai bună și un cost mai bun al produsului. Dar pe piață există diferite ingrediente care au prețuri exorbitante, să spun, ar fi GLM-ul, de exemplu, un preț foarte, foarte ridicat la el și nu văd valoarea lui să fie chiar așa de mare. Un alt ingredient ar fi betaina, sincer să vă spun, nici betaina nu este un ingredient pe care eu îl folosesc. Am renunțat atât la GLM cât și la betaină, nu le văd care ar fi rosturile lor. Ultimele teste făcute cu GLM și betaină au fost chiar adăugate din belșug peste mixul de spomb, fără niciun rezultat. Deci de atunci am și renunțat să le mai folosesc. nu a fost nicio diferență. Nu. Deci chiar nicio diferență, să zici că Da. ai cu 15 capturi sau 10 capturi mai mult. Aceeași medie, aceleași ore, aceiași pești constanți, să zicem, vorbim de kilograme. Deci nu a fost o diferență. Da, un alt ingredient este extractul de ficat. Extractul de ficat este un ingredient bun, doar că prețul lui este, mi se pare, unul la fel, destul de mare. Nu știu, alte ingrediente, mai sunt și ingrediente care nu sunt scumpe, cum ar fi tot felul de lichide colorate sau așa mai departe. Fluorescente, da, pe bază de fluoresceină. Iar nu le văd niciun rost în pescuit, părerea mea. Eu la feeder îl văd. Tu la feeder nu știu, eu în pescuitul crapului pe care îl practic eu niciun rost nu niciun caz. Ținând cont când m-am apucat de pescuitul la crap, văzând tot felul de momeli de culori, l-am întrebat pe prietenul meu de care să cumpăr, câte să iau. Da. Și la care colegul meu îmi spune, auzi, vezi câte am aici, mai am și acasă, ți le dau pe toate și eu rămân doar cu 2 sau 3. Până la urmă am ajuns să avem teoretic gama noastră. Gama noastră și atât, în rest, m-am renunțat la tot. Avem, astea, Wafterările. Da. Am peste 50 de feluri și astăzi am folosit decât un singur fel. Am mers un singur fel. Nu am nici una. Portocaliu cu roșu. Da. Altceva nu am mers. Am niciuna. Și pe toate 50 le încerci într-o partidă? Nu, mereu am cumpărat. Stau cu gândul. Tot timpul când te duci la o partidă mai cumperi ceva. Poate nu merge aia, să iau și pe alb, să pun și un pic de verde, să pun și pe albastru. La cine? Nu mai știu, că ai dat la cineva. Aveai o geantă imensă. Da, păi de-a lungul, am mai cumpărat și eu de-a lungul timpului, tot felul s-au adunat, pentru că nici nu le-am folosit. Da, de când avem gama noastră, nu mai folosim absolut nimic. Ținând cont că și eu sunt pescar începător, eu am vrut mereu să cumpăr și să încerc. Da, păi asta e concepția omului. Sunt 5 culori, la feeder sunt 5 culori care merg. Noi nu mizăm absolut deloc. La Belaceani este una singură. Da, și merge. O folosesc cu credere. Tot timpul. Da, în pescuitul la feeder probabil este cu totul altceva. Ți-am zis, eu nu am practicat pescuitul ăsta la feeder. Acum, da, ce pot să zic. Aici cu culorile, de-a lungul anilor, și asta mai ales când pescam cu momitor, am observat că uneori o combinație de două culori îmi dădea un rezultat mai bun, adică obțineam o trăsătură două în plus. Dar culorile folosite de mine de-a lungul timpului, galbenul în proporție de 80% aproximativ, portocaliu și roșu am mai folosit, plus încă un verde fosforescent, de asta ceva mai târziu. De bine, astea sunt culori folosite pe plastice doar de la Enterprise, în rest pop-up-uri și așa, proporția ce am folosit, una destul de mică. Da, important e că le-ai avut. Da, important e că le-am avut și că le-am cumpărat, exact, asta e cel mai important. Marian, salutare și ție!
Ne salută pe toți. Cum să meargă treaba, Marian? Mai mult stă, nu prea merge. Bun. Când vine vorba de hidrolizați, felicitări, e noua răbdare. GLM, prostie, betaină are o termostabilitate mică, deci doar pentru dip. Da, la fel și părerea mea, cu mai multe astfel de ingrediente. Eu prefer, am mai spus-o, în rândul ingredientelor prefer clasic, pentru că este și ușor de găsit și mult mai accesibil la preț. Ce se poate întâmpla? Îți apare un ingredient, tu scriezi o rețetă de boilers-uri, o testezi, totul funcționează perfect, după un an de zile vezi că ingredientul tău dispare, ce faci? Te întrebi de unde să-l găsești. Îl găsești, eu știu, în China, pe undeva și la preț dublu. Prețul tău pe boilers-uri îți crește mult mai mult. Nu numai asta. Am Sau putut-o- poți să nu-l mai găsești. Exact. Da, sau poți să nu-l mai găsești. Și atunci trebuie să o iei cu toate de la început. Au Așa ieșit. că te duci pe clasic, pentru că într-o partidă de pescuit contează și nada, doar că cel mai important este ca peștele să mănânce, să colaboreze, să localizezi, strategie, montură și așa mai departe. 80% sondatul. Și în sunt ultimul bine, rând, sondatul, clar. puțin noroc. Și mai ales când vine vorba de pești mari, absolut. Să le dăm băieților un secret, mai ales pentru cei care folosesc mult bag-urile. Pentru explozie, bicarbonatul de sodiu face senzație, ieftin și eficient. Un val. Un bun din partea ta, bravo! Așa că bicarbonatul este un ingredient care îți modifică și pH-ul. Dacă ai un pH mai mic, cu bicarbonat, ca să crești pontul și mai mare, cu bicarbonat puteți să creșteți valoarea pH-ului unei nade, unei lichid și așa mai departe. Dar Mulțumim. Cum Sunteți ar- frumos. cu mare drag. Despre culoare, pe apă tulbă sau la o adâncime mare, ce rost are? Aici stau perfectă dreptate. Bun, eu cred în contrastul culorilor. O afirmație din partea lui Claudiu. Da, ce ziceam și eu, că uneori când pescam cu momitor o combinație de două culori, de exemplu roșu cu galben, obțineam câteva trăsături în plus. Eu pun bicarbonat de sodiu în semințe când le fierb, recomand. Recomandarea vine din partea lui Marian. Mulțumim pe această cale. Bicarbonatul doar pe fundaluri mirositoare, să lăsăm mitul cu sarea că e atractor. Da, despre sare, ce pot să zic? Mie îmi place să folosesc sarea, o folosesc cu plăcere. Sincer, am încercat-o și adăugată în bag-uri. Uneori am văzut ceva activitate intensă, doar că nu pot să vă zic că ceva 100% convingător, adică folosiți sare că o să obții trăsătura. Deci nu este nici sarea ceva magic. Da, o bere de la băieți pentru mine, sănătate multă, gumbal. Bun. Ce pot să vă zic, Lebăda s-a întors în spatele nostru. Dar încet se lasă seara. Să sperăm că încet o să-și facă simțită prezența și peștii. Da, astăzi pe zi ce s-a întâmplat practic a fost foarte cald, 20-20 de grade probabil. Noi pescuim pe o apă destul de adâncă, mai ales pentru timpul ăsta, adică acum a fost verme în partida asta, apa are undeva la vreo 3 metri și mai ales pe timp de zi, apa fiind încălzită spre suprafață de razele de soare, peștii s-au ridicat cu siguranță spre suprafață și astfel nu am mai avut contact cu ei. Ultimele trăsături au fost de azi noapte de la ora 4, trăsături de crap. Plătică am mai avut în jur de
9 aproximativ de Da. dimineață. Înainte de Da. Da. Un video o să apară cu siguranță pe canal după această partidă. Sper să fie un video reușit pentru că în sfârșit am reușit și eu să îmi îmbunătățesc echipamentul de filmare. Adică, mai exact, am reușit am reușit. Am făcut un update, ca să zic așa. Mi-am cumpărat o cameră tocmai pentru a vă oferi mult mai multă calitate, atât în imagine cât și în sunet. Sper ca totul să iasă bine. Este prima dată când o folosesc. Bun, băieți, aveți fire întinse și așteptăm poze cu capture sau chiar un video, dar asta am vorbit. Da, uite, Andrei Olaru, hai pe Brăteni la apă mică, mult nămol. Andrei, salutări multe. Brăteni este lacul unde am învățat eu școala pescuitului la crab. Un lac frumos, doar că un lac destul de dificil. Un lac de unde se ducea și se duce și în continuare pește acasă. Un lac care a avut pești mari, pești frumos, adică nu mă refer la aici trofee de 20-25 de kilograme. Pe vremea aia se întâmpla în urmă cu 15-18 ani, peștii, adică recordul meu a fost de 15 jumate, mi se pare, pe baltă. În vremea aia, cam asta erau peștii cei mai mari pe zonă, pe vremea aia. Da, un lac frumos, un lac de suflet și sincer aș reveni pe el, doar că am auzit tot mai multe lucruri rele în ultima perioadă. Andrei, multe salutări și te invit eu acum în Cehia la o partidă de pescuit. Alte secrete, ce mai ne mai dați? Merge mix 50-50 la monitor, ce se mai bag, semințe, de dovleac mărunțite, proteină de la sală, crânepă mărunțită, hișcă, fareș. Toate astea informații le găsești dacă accesezi live-ul care este urcat deja pe canal, un live momentan disponibil doar membrilor canalului. Prin accesarea unui abonament la membrul canalului de veteran sau legendă, obții toate aceste informații. Ca să-ți dau alte cuvinte, ca să spun câteva informații despre mixul 50, este un mix de bază, poți să creezi prin el diferite alte rețete de mixuri, crumbite-uri, poți să adaugi ce vrei tu ca să ajungi la un mix bun. Claudiu, te felicit pentru tot ce faci. Eu vă las. De prin anii 2003 ce fac bile, am folosit de la cele mai scumpe ingrediente până la cele mai simple și pot confirma că nu tot ce e scump folosește doar pentru buzunar. Claudiu, mulțumesc mult pentru apreciere. Da, într-adevăr, și eu în testele mele am observat că nu ingredientele scumpe îți fac pescuitul mai fericit, mai bun. Da, mulțumim mult, Andrei. Bun, ce pot să vă zic? Încheiem aici live-ul. Un nou live o să apară cel mai probabil luna viitoare. Asta rămâne de văzut, dacă o să fie de acasă, din micul studio, improvizat sau de la o nouă partidă de pescuit. Până atunci o să mai apară cu siguranță pe canal multe alte videoclipuri, spun eu, interesante. Atât despre boilers-uri, lichide hidrolizate sau de la partide de pescuit. Bun, vă doresc o seară frumoasă în continuare, o săptămână frumoasă și până data viitoare, ce pot să vă zic decât mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut! Cu mare drag, la revedere! Salutare și pa, pa, pa. fire întinse!